ce frumusețe! Deci pare la Superstar România a fost cea mai îndrăzneț lucru pe care l-am făcut. Eu sunt un timp mai singuratic. Când sunt singur, cânt, mari party. Nu mai joc cu cubul Rubik, ca mai multe acasă și piramidă și... Mai stau prin casă, ba, mai ascult muzică, mare parte, și fac treabă prin casă. Hai să vezi că mă... Eu sunt mai reținut de fel ca om și stau în banca mea când, dacă sunt un grup nou sau ceva. Durează mai mult să mă integrez. Chiar și atunci când sunt pe scenă, nu-mi place să mă uit la oameni sau nu pot, chiar nu cred că pot să mă uit, că mă fâsticesc. Mai mult mă uit sus sau jos, undeva unde nu sunt oameni. Hai, Năsatul, cu tupeul e totul rezolvat, da? Everybody loves sing. Nu mă simt ok, că sunt foarte agitat. Mai facem o dată. Acum mai deschide și ochii un pic. Alessandro 2.0, ochii deschiși. La repetiții am avut foarte mult mare emoții, chiar dacă e repetiție, chiar dacă chiar este etapa propriu-zisă, eu am emoții. Cânt o melodie de la Adele. Am ales piesa asta pentru că nu te să mă miști foarte mult și am mai ales să fie într-un fel mai nouă, că eu cânt mai vechi melodii. Am eu probleme la versul ăla, nu mi-a intrat în cap. Înainte la bridge și am uitat acum la urmă, că nu știu ce mi-a venit așa, am intrat direct în refren, dar nu trebuia să intru în refren. Nu pot să mă miști foarte mult pe scenă, că cred că mă și împiedic. De asta nici nu cobor vreodată de pe scenă când sau... Că mi-e frică că mă împiedic. Alessandro, e momentul tău. Vrei să intri pe scenă? Da. Trebuie să-mi dai o îmbrățișare. Dar... Glumesc. Hai, succes! Sunt conștient că în timp trebuie să încep să încerc să mă miști pe scenă, să arăt oamenilor că sunt fericit, că sunt acolo cu ei. Poate să mai deschid și ochii, să văd cum reacționează lumea când cânt. La ce te gândești? La piesă. Bine. Te las să te concentrezi? Cum vreți. E voi. Mamă, ce-o fi pe capul lui. Tu-ți dai seama. Acum să nu-mi tremuri piciorul când cânt. Tremur mai mult stângul când cânt. Hai, Alessandro. Omoară-ne. Hai că e bine, nu s-a împiedicat până aici. Eu cred că mi-a răscat pe metru la ghiliotină. Bună seara! Bună seara, ce drăguț! Ce-o fi în sufletul lui acum, mă, ești nebun la cap? Ia! S-a auzit o mulțime de oameni care te... Hai, mă! Tare m-aș bucura să treacă. Everybody loves singing. Are super voce, da? Wow, ce timp! Super voce! Ce ai făcut, mă? Everybody is watching you. Băi, cause I feel like home. You're like a dream come true. Super cântă. You look like a movie. You sound like a song. My God, it reminds me when we were young. Let me photograph you in this light, case it is the last time doing my piece exactly like we were before. Realize we're still getting just like a movie. Bravo, bă, Sandro. It was just like a song. Extraordinar. Songs to wing me back. Every sing just take me back. Every sing you had when you were there. And the power keeps on leaning on. Just in case it hasn't gone, I still care. Do you still care? It was just like a movie. It was just like a song. I got it from my screen. Bravo, boy! When we were young. Bravo, Tato!
s-a făcut pire de găină, bă, s-a atât bucuros pentru el. Bravo! Bravo! Wow! Fugi, băi, bă, deci eu doar mă gândesc cum a venit el la audiții, în costumație, așa. N-a zis nimic, n-a vorbit nimic, m-a impresionat. Eu care nu plâng. Eu sunt super impresionat. Și eu sunt impresionat. Știi ce îmi place foarte, foarte tare? El a înțeles că trebuie să înnoiască un pic. Are mai multe emisii, da, și n-a mai cântat vechi deloc. Are ceva în felul în care simte el muzica. Este un cuvânt pentru asta. Zi. Special. Da, e special. Într-adevăr e special. Bine că m-am mai mișcat față de alte dăți. Da, m-am mișcat că am mers, nu am stat într-un loc. Ei, am mai stat și cu ochii deschiși când cântam, măcar, că mi s-a spus. Mai stai și tu cu ochii deschiși când cânti. El, lui, nu-și dă nicio șansă. Se vede așa un mulțumesc. E timid, stângăcie, mă. Timid, bă, determinat. El n-a cântat în viața și povestea lui, lui, da, asta zic, povestea lui mi se pare fantastică dintr-un sat. Crescut de frate sau că părinții, tu știi ce zic, și i s-a confirmat aici că cel mai bun lucru din viața lui e muzica. Sunt foarte curios să văd ce au de spus. De când s-a oprit el acolo și face curaj. Mă gândesc să nu mă împiedic când mă duc. Aia e fan. Până acolo să nu mă împiedic, că știu că am să fiu aproape de ei să văd ce au de zis. Na. Zic că a fost chemat la cancelarie. Da, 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 la director. Salut! Bună seara! Bună seara! Salut, Alessandro, ce faci? Bine, mă simt foarte. Mi-a plăcut mersul tău, e plin de încredere. Tu ești încă în clasa 12? Da, sunt în clasa 12. Și mersul ăsta așa, că noi am zis, bă, zici că vine la cancelarie, zici că a fost chemat de director. Emoțiile, mereu. Mă gândesc mereu ce o să fii și... Și acum te-ai gândit ce o să fie? Sper să fie bine. Ce înseamnă pentru tine să fie bine? Să vă placă, să vă fi plăcut dumneavoastră, vouă. No. Vreau să mă aduc aminte, e prima oară când tu ești pe o scenă? Înainte de concursul Superstar România, am mai fost pe scenă de 3 ori. Oamenii aia ce au zis? La oameni le-au plăcut. Cum ai aflat? Ți-au zis după aia? Mi-au plăcut că o trebuie să mai cânt încă o dată. Cum se cheamă asta în muzică? Bis, mă! Da, să mai cânt încă o dată. Bis, bis, bis! Ai dat vreodată un autograf? Nu. N-am. Nu vrei să-mi dai mie unul? Dacă vreți, dau. Dă-mi un autograf. Doamne, scrie pentru Smiley. Vreau să rămână cu Smiley. Ăsta e primul tău autograf? Auzi, scrie unul pentru Smiley și unul pentru mine. Hai, scrie pentru Smiley. Poți să faci, te rog, și pentru mine unul, dar pe diagonală? Pe foi separate, că vrem să le păstrăm. Da. Și să le vindem după asta. Păi și bag o semnătură, mă, acolo, de desubt. Foarte emoționat m-am simțit în fața juraților, când m-au pus să dau autografe. Nu mă așteptam la chestia asta deloc. Alessandro Mucea, hai să zic, povestea ta nu-i mai tare. Cu toate greutățile, crescut de frate tu și cu părinții plecați, cu toate greutățile astea, ea nu-i mai tare decât cum cânti tu pe scenă. Mulțumesc. Înțelegi ce zic? Da. Nu te definește povestea ta de viață, cât te definește cum cânti pe scenă. Mulțumesc. Dacă tu aveți să fii un fecior de milionar, care a venit să, așa, să pierdă timpul pe aici, tu aveți să-mi placi la fel de mult. Mulțumesc. Caracterul și atitudinea asta. Ești una dintre cele mai speciale și mai frumoase evoluții din acest concurs. Ai voce, ai prestanță, ai moacă. Crede-mă. Ne vedem în semifinală. Vă mulțumesc. Doamne, o să mă aici, nu mai pot. Deci nu ți privire are așa. Felicitări, felicitări. Bă, autografele bunele aici. Așa. Bravo. Felicitări. Baftă multă pe mai departe. Eu împart autografele. Abia aștept următorul moment. Exact, abia așteptăm să te auzim cântând. M-am bucurat foarte mult în sinea mea și m-am emoționat și mai tare decât eram.
uneori sunt conștient că le place cum cânt, dar câteodată parcă prea mult le place, nu prea cred, mi se pare că e adevărat ce se întâmplă, că le place la oameni cum cânt și am fost foarte fericit. Băi, am autograful ăsta, îl păstrez, e primul autograf din viața lui. Moga, tu l-ai pe al doilea. Foarte bine. Asta e lui Carlos, toate, el l-are pe al treilea. Toate eu l-am pe al patrulea. La mine e primul autograf dat de star, de pe diagonală și de star. Gata, mă. Avem toți autografe? Da. Am autograful lui Alessandro. Băi, eu n-am să-l pun în buzunar. Eu vreau să-l las așa cumva, ca să nu-l boțesc.